Hai, salutare băieți și bine v-am găsit la un episod cu Fortnite. Astăzi așa frumos pe arena, avem 220 de puncte. Încercăm și noi să facem ceva interesant. Ne-am pus frumos face-uri, tot ce trebuie. Că de ce nu? Ia stai așa ce setări avem. Pe medium, dar de ce să mișc așa că nu? Îmi mergea normal în 200 de FPS-uri. Nu știu, probabil din cauza că am și face-uri pornit și OBS și internet. Posibil din cauza asta, nu știu. Da, de mișcat se mișcă, ok. Gen, nu-i problemă. Ia stați așa să încerc eu ceva. Bum, bum. Mai bine. Ba, nu. Mult mai bine așa. Așa, nu uitați să dați un like, un subscribe. Ca să fie treaba. Nu-mi ciordiți casa, atâta vă zic. Nu-mi ciordiți casa! Stai mă că nu mai știu să joc Fortnite, ești nebun. Ok, de ce unul cu mine în casă? Ok. Ne dăm frumos acest big. Așa de control. Coborăm frumos pe aici. Ca să le rezolvăm și pe GG-ul ăsta. Ce-ai făcut, boss? Mamă, băi, ești prost, ce arme avea asta? SMG așa frumos. Stați așa mai băieți că-i nebunie pe aici. Ce nebun era ăsta. Ah! Mai, leu! Am înțeles, băieți. Are P90. Sunt mort. No, meți. Nu cred, băi, băieți. Mamă, băieți, suntem pe bines. Mamă, băieți, suntem pe bines, rău. Bă, dar n-am mai jucat așa la arena de ceva timp. 3 kill-uri așa forține de la începutul meciului. Bine. Aici ceva loot? Nimic. Oh, 75 lemn. Ce să fac? Păstrez acau. Parcă e mai bun. What the fuck? Nu vă mirați de ce am editul pe shift, cred că o să mi-l schimb, nu știu. Ok, uite un boss acolo sau ce e ăla. E așa îi zic. Nu știu sigur dacă îi zic bine, dar contează că îi zic cumva ca să nu ne încurcăm în nume. Ok, hai că poate facem și noi un win așa de control. Încă o bucată moartă. Perfect. Bă, de ce am doar 37 gold?
Oare contează... Goldul se face la fiecare mod sau s-a resetat? Eu știam că goldul se adună. 4 kg. Frumos acolo sus în dreapta. Hai să-l luăm. Am înțeles. Asta, bă, că trebuie să merg în zonă, mă. Bă, de ce nu ziceți, mă, că trebuie să merg în zonă? Hai, sper că am ciuruit pe toți. Dacă nu i-am ciuruit pe toți, îi aștept în zonă. Că n-au ce să facă, trebuie să vină până la urmă. Am făcut un challenge fără să vreau. Nu știu. Hai că ne facem și noi full piatră. Bine, aproape full. Hai să mai luăm niște shield, că e important. Hai că aproape m-am făcut full. Mai sunt ciuperci? Nu mai sunt. Ok. Oh, lemn. Și acolo e lemn. Și acolo e lemn. Interesant. Doar mie mi s-a părut că e un player acolo. Mamă, la fix! La fix, băi băieți. Uite, iar avem full. Mișto așa. Stai, că am uitat că am full. Ia stați puțin cu... O să vadă puțin ciudat filmarea, dar doar așa puțin. Gata. Cred că se vede ok. Dar stai că am zis că pe ăsta-l mut, de aceea. Ca să se vadă inventarul, pun aceea pe mijloc. Perfect. Ok, bă, dar nu mai e niciun player. Hai mă, serios, eu care vreau să mă bag cu voi. Și voi fugiți de mine? Păi, dar nu-i frumos. Scrieți în comentarii dacă e frumos. Știu, îmi place să consum materiale. Așa am fost de când mă joc Fortnite. De exemplu, și ăsta. Eu în loc să o iau pe aici, eu fac așa. Adică, bine.
Acum în Fortnite se poate urca și așa, dar înainte ăla nu-l urcai în vecii vecilor. Așa. Perfect, și acum... Fai, m-am băgat degeaba nisip. Hai că ne băgăm aceea. Ce acolo, mă? Bă, ce acolo? Bă! Ok, un tec verde și un... Ok. Bagă-te în nisip. Perfect. 30 de hype. Mișto. Nu, te rog, nu vreau să mă scoată din nisip, ocolim. Că nu vreau să mă scoată din nisip. În niciun caz. Nu, te rog, nu. Ok. E bine. Dar sternă nisipul. Mamă, și unde-i zona? Fai de viața mea, unde-i zona? Băi, niciun tir nu pot să-l iau. De ce nu-i corect jocul ăsta? Ok. Am avut puțin lag. Am văzut ceva interesant. Ce-i asta? Ce-i cu simbolul ăsta, băieți? Ce-i ăsta? Scrieți în comentarii. Ok. Ce aici? Să mor de știam. Deasupra? Impulsuri. What? Bine, mă! Stai așa că lăsăm așa. Bă. Vreau Bigu. Dar, mamă, sunt două, bine. Și shotgun-ul ăsta îl păstrăm. Bine, mă, bine, bă, băieți, bine. Nu foc. Miniuri? Taci că are miniuri. Mamă, bă, dacă te are. Știu că vine zona, dar avem impulsuri, nu-i problemă, băieți. Nu-i problemă de război. Nu, fugi! Mamă, la fix am ieșit. Mamă, băieți. Perfect. Am nevoie. Mamă, și ce mergea medkit-ul ăla. Dar cred că am campfire. Acolo-i loot? Nu. Mamă, trebuie să merg în zonă. Ok, am făcut level 17. Acolo, pistol. Hai că mai mergem noi prin apă așa. Bă, de ce nu mergi tu pe unde merg eu? Ok, te înțeleg că vii de sus și nu ai cum să urci. Da, nu-i corect. Nu prea e corect. De ce nu pot să merg? Nimic nu-i corect. Bă, deci shotgun-ul ăsta e prea OP.
Deci dacă ai shotgun-ul ăsta, e win garantat. Nu pot prin margini. Păcat. Interesant. Bine. Știu, mi-l dau pentru 11 HP, dar merită. Suntem la arena. Piatră. Bun, m-am făcut iar full lemn. Ah! Wow! Serios, băieți? Cum am putut să murim? Nu. Nu-i corect. Ia stați puțin să facem așa ceva. Și așa. Deci nu-i corect așa ceva. Cum să murim, mai băieți, pe locul 5? Nu, vreau punctul lobby. Hai să mai dăm un match, chiar dacă o să murim. Iar? Da, încercăm. Ce skin să luăm? Așa, mă, uite, mă, peste 100 de FPS-uri constant. Hai că 100. Vreau să ajung acolo și să fac parcurul. Fortnite, lasă-mă să-l fac. Îmi doresc să-l termin. Hai că-l mai termin eu. Nu-l mai termin eu în 8 secunde, nici să mă bați! Ce 8 secunde? Haide, bă! Măcar dacă ajungeam sus. Ok, hai să beau și o gură de apă. Nu putem să mă mișc. Bă, la arena ți se duc punctele, nu-i corect. Stai așa, știu ce facem. Întâi mergem acolo. Intrăm în neacerc. Să ne facem și noi full shield. Așa. Nu ne-am făcut chiar full shield, dar merge. Și o speram să mă dea înapoi cu gliderul, da. Ok, hai să spargem unde asta, să luăm și noi cristal de ăla. Bun, le luăm pe amândouă, că de ce nu? Oprește-te, bă! Ok, și celălalt l-am luat? Nu l-am luat. Perfect. Chest. Tech. Hai că stăm ok pe loot. Dacă iau și chest-ul și tech-ul. E ok. Băieți, ce doamne! Bă, cât bulan să am! De fapt, nu păstrăm SMG-ul. Pentru că ați văzut meciul trecut. Nu am avut SMG. Parcă... Da, nu am avut SMG și am murit din cauza că nu am avut SMG, că
Că e mare delay între shotgun-e. E mai rău ca înainte. În sezoanele trecute. Era mișto dacă era double pump-ul. Am înțeles că se poate face cumva o combinație de shotgun cu double barrel-ul ăla care costă 1300 parcă sau 2000 cât costă. Și cu... Deci double barrel-ul sau cum se numește. Și cu un tactical sau un charge. Și merge să dai double pump. Bine, double shotgun, practic. Sper să nu mai au țeapă de rău asta cu shield-ul. Că data trecută când am spart unde ăsta mi-a luat țeapă. Și nu mi-a plăcut. Perfect. Nu am mai fost separat de data asta. Ok. Facem așa. Cum să las eu chuck splash-uri? Și eram cu un medkit. Ce aici? Ah. Ok. Oh, și mai bine. E zona cu noi, domnul player. Întrebarea e unde e? Deci e aici, în cerculețul ăsta, mișto. A, mamă, păi dar stai așa că e în salty. Uite-l. E un skin de ăla, nu știu sigur cum se numește, cred că e din sezonul trecut. Stai bă, că eu nu pot să urc o scară, mă. Oh my god. Cel mai praf episod de până acum.